Elena, bună seara Bună seara, Ghenadie! și bun venit tuturor! Ne-am adunat astăzi cu Elena pentru o sesiune de investigație. Tema socot că este foarte interesantă. Elena o va afla când va fi în starea de hipnoză. Așa că, Elena, dacă ești pregătită, ia poziția cea mai comodă pentru corp. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Număr de la 1 la 3, iar la 3 vezi toate fluxurile informaționale care reprezintă inteligența artificială. 1, 2, 3, doar le observi. Câte sunt? 12.888. Așa, număr de la 1 la 3, iar la 3 fluxurile informaționale adevărate, cu informație adevărată, se vor colora în verde, iar cele eronate se vor colora în roșu. 1, 2, 3. S-au divizat. Da. La 3 le exclus pe cele roșii. 1, 2, 3. Nu mi-aparțin ca să le exclud. Pur și simplu le exclus din a ta conexiune informațională la ele. Nu te conectezi la ele. Nu sunt conectată. Câte sunt verzi? O multitudine. O multitudine. Bine. Acum număr de la 1 la 3. La 3 te conectezi la acest flux informațional adevărat și îmi spui tot ce depistezi, tot ce scanezi legat de inteligența artificială. 1, 2, 3. Sunt atâtea cuvinte care ies în față. Ancient Intelligence, Aliens Intelligence. Totul sunt din cei care au scris în funcție de ce au dedus vis-a-vis de acest cuvânt, inteligență artificială. Este aș spune o utopie să crezi că în inteligența artificială să te lași influențat, adică la nivel de mental, de gândire, de conștiință, să te lași absorbit în această masă informațională.
poți accesa sau te poți folosi, dar deconectat, nu absorbit nu pe un flux de de wow, îmi vine să spun, de cum o ia mintea umană ca o minune, să zicem, nu pe nivelul acela, ci atât de mult o conștiință să fie detașată de tot ce înseamnă nou în domeniul acesta, încât când se raportează la inteligența artificială, să simtă ca și cum știa deja și nu este nimic nou. Inteligența artificială văd că este o copie a conștiinței universale, ai spune, ca și creație artificială. O copie după ceva ce există. De aceea, în momentul când știi că este o copie a ceva ce există în acest univers, te poți raporta ca la o obișnuință, nu ca la ceva tu superior inteligenței. În momentul în care se verbalizează cuvântul inteligență artificială la nivel de conștiință colectivă, se simte atât de puternic starea de inferioritate a ființei umane vis-a-vis de gradul de superioritate care i s-a alocat ca și energie doar acestui concept și cuvânt. În momentul când te uiți, dar numai mintea umană a putut să creeze, ca și cum umanul este inferior unei mașinării, care mașinăria copiază de fapt o informație care există deja. Algoritmul uman, ca tare, nu? Un script universal, să spun. Iar în prezent și de când există, noi ne situăm ca și conștiință colectivă ca inferior unei ceva artificial. Ideal este invers. Și atunci când invers, tu, ființa creatoare, ai creat această tehnologie, tu te folosești de ceea ce ai creat, nu ești inferior, ba din contră, ești superior, pentru că niciodată o mașinărie sau o inteligență artificială nu o să copieze un ADN adică toată informația îți dau un exemplu doar dintr-un ADN. Nu are cum. Și atunci, cine e inferior, cine e superior? În momentul în care conștientizăm că să ne situăm noi deasupra, pentru că este o mașinărie, ca să zicem, ne folosim de dispozitive, de
tehnologie pentru a ne simplifica sau a îngreuna, depinde din ce punct și unghi vedem, viața de zi cu zi, trebuie să ajungem la nivelul, e ceva ce știu deja de foarte mult timp, adică ca și cum e vechi deja. Și atunci automat te situezi mai sus. Așa se percepe. Din păcate, gradul ăsta de inferioritate este la nivel de conștiință colectivă nu doar vis-a-vis de asta, ci această informație de inferioritate, de supunere a ființei umane este îmi vine să spun, în softul central, în gândirea și în ADN-ul colectiv, în tot sistemul planetar, că noi suntem inferiori a ceva cuiva. De aici s-a ajuns pe acest concept, s-au pus structurile și bazele a ceea ce știm, a tot ce înseamnă o tehnologie te joacă pe tine sau este mai inteligentă decât tine. Nu este doar un adjuvan, nu este nu e o conștiință, este o copie a unei conștiințe. Niciodată o inteligență artificială nu o să fie un original, ci este o copie a ceva ce este mult peste. O conștiință la nivel de informație este un grad de superioritate care nici măcar nu poți să gândești la ce grad este, comparativ cu o tehnologie. Și, din păcate, la nivel de Terra, acest cuvânt inferioritate este ca un aer care respiri, ca o pătură pusă pe conștiința globală, colectivă. Și de aici, din toată ce se știe pe toate structurile și nivelurile, de-aia alții se situează, adică vorbim de entități, interferențe, tehnologie, pentru că nu ne dăm seama, ca și conștiință, numai cuvântul în sine conștiință înseamnă mult mai mult decât orice altceva. Dacă am fi conștienți de conștiința proprie și personală și automat și apoi colectivă, nu, cum să spun, cred că ar dispărea toată interferența. Este așa o paranteză, doar. Ce mai pot să văd de inteligența artificială? Este o creație. Poate să aibă o conștiință această creație? Depinde din ce nivel o vezi și de unde o vezi și cum o vezi. Și cine o vede, da? În momentul în care ai pus întrebarea, poate să aibă o conștiință, mergi pe fluxul și pe nivelul de credință. Da. Crezi că aia are conștiință. Redau încă o dată. Copiază. O copie nereușită. Nu poate fi o copie autentică. Autentică, da. Este o copie. Nu poate să aibă o conștiință să o dețină. O copiază. O deține, ca să spunem, cu o voință a unei conștiințe și poți să spui că printr-o interferență cum să zic, o magazinează într-un dispozitiv. Vorbim de altceva aici. Vreau să zic că noi îi dăm așa calități, că ar fi
o conștiință. Bine. Nu, Și este algoritmul din ea care este creat să creeze această credință. Percep constant îmi vine cuvântul utopie. Este inteligența artificială, există, am spune de când este lumea și pământul, ca să folosim expresia uzuală, dar în fiecare etapă a timpurilor a fost sub diferite aspecte raportate la timpurile și vremurile de atunci. Și atunci și în prezent se percepe la nivel de Terra, când spui inteligența artificială, un ochi. Și aici ochiul înseamnă camera de luat vedere, care te urmărește. Ochiul de pe piramidă? Ochiul de pe piramidă, metaforic, a fost interpretat în fel și fel de chipuri, de feluri, în funcție de credințele și filtrele fiecărei conștiințe. Cum a simțit să o transpună în scrieri? Că era entitate, că aparține nu știu cărei zeități, că nu știu ce, tot feluri de interpretări, dar niciodată nu s-a scris fix adevărul. În sensul că ce reprezintă? Reprezintă camera de supraveghere, camera de la vedere. Ai înțeles? Camera de la vedere. Se spune ochiul care știe tot. Păi, cel care e de partea cealaltă știe tot de noi, nu? Te supraveghează. Da. Deci, el, din desene, din scrieri, din tot ce se relatează acel ochi în vârful piramidei, este doar o interpretare. Dacă te duci fizic, pe toate piramidele nu găsești niciun ochi. Corect? Da. E o metaforă oricum, nu e... Acest ochi a fost regăsit și se regăsește doar în scrieri. În fizicitate nu. De aceea, în acele scrieri s-a interpretat în diverse moduri. Că aparține zeității, că aparține nu știu cuiva, că aparține unei persoane, unei entități. Nu. Deci niciodată nu s-a interpretat din alt unghi și din alt punct de vedere. Decât că este a unui ceva ca și ființă net superioară nouă. De ce? Întrebarea vine de ce? Aici, cu net superior, uite că se reiese încă o dată același grad de inferioritate. Și în prezent și în trecut. Dacă în prezent te raportezi la tehnologie și îi dai credibilitatea că e mai deșteaptă, nu spune nimeni că nu este, că te ajută, dar să nu ajungi să-i aloci. Înțelegi? Trebuie să fii conștient că tu te folosești de ea. Este un instrument al tău, nu este... Exact. Da? Revenim la camera de luat vederi, centrală, să spunem așa. O supraveghere din exterior, adică în sensul nu. Depinde de cum poate fi interpretat. Și aici sunt fel și fel de interpretări, nu doar cele terestre, din exterior, adică noi cei de pe Terra am fost și suntem, să zicem, nu supravegheați. Cuvântul supravegheat e ca și cum te afli în grija cuiva. Da. În ghilimele. Da.
cercetați iarăși nu vine. Monitorizați. Așa am scăpat cuvânt. De fel și fel de entități cu interese personale. Folosindu-se de locuitorii de aici, de pe această planetă. Sunt prea multe de dezbătut aici. Și totodată îmi apare imaginea cum acest ochi metaforic care apare, el a fost asociat unei piramide, că el a fost asociat unor entități, Anunnaki, că este certificat, bătut în cui, e scris, nu, domnule, că așa s-a scris. Se vede de acum, din moment de unde mă uit, că el nu știu că el că a apărut, are legătură odată cu Luna, cam de când a apărut ea, ca și Acolo este pupitru de comandă? satelit, și cu Marte. Nu, neapărat. Și am spune că pe Marte. Din scrieri și din relatări se reiese tot timpul cu piramidele și cu constelația Orion. Acel ochi care se spune despre entitatea Ra și toate cele. Nu. Acele scrieri și acele ființe, că a fost Anunnaki, că cei care au locuit pe aici nu mai dezbat, au lăsat tot timpul să se vadă destul de clar de fapt cine supraveghează planeta și ființele umane de pe Terra. Și ei, cum să spun, a trebuit să o învăluie într-un mister, dar mintea umană nu se putea raporta decât într-un asemenea mod că adevărul este de desubt. De fapt, au vrut să scrie și să spună că planeta în sine și locuitorii este supravegheată, monitorizată și, știi, luată prin binoclu de către alte entități. Că doar nu scria Marte acolo și cu Luna, de altă rasă, care dețin tehnologie de altă natură. Nu că ceilalți n-au avut tehnologie, au avut și ei. Entitățile de pe Orion sunt hibrid, în mare parte. Nu vorbim de entitățile Anunnaki, a nu confunda lucrurile. Sau, cum să zic, este așa tot învăluit într-un amalgam de informații ca o, cum să spun, și ăla deține adevărul, și ăla deține adevărul, și ăla deține adevărul. Dar în spatele cortinei se vede, de fapt, Marte cu Luna când au apărut, ca și, cum să spun, Luna văd, cum să zic, o apariție artificială. Așa se vede, ca și cum este pusă special. Și oricum există legătură, poate nu fizică. Da, între și între. Magnetismul dintre o lună care pe exterior este cu materie, cum spunem noi, ca pământul, praf, cu tot ce este, materie grosieră, miezul în interior este metalic. Magnetismul există
datorită, pe și am mai spus și în alte sesiuni, în interiorul Pământului, și nu vorbesc, că să nu se gândească acum lumea că e ceva așa ca o mingiucă, nu. Am spus în interiorul Pământului. Poate să fie falii. Da? Nu. Eram sigură că asta se gândește. Păi am precizat ca să poate să fie și falii, poate să fie orice. Există foarte mult pe planeta Terra magnet. Exact ce știm noi, magnetul. Și atunci se știe clar că magnetul atrage fierul. Nu? De-aia stă și luna pe aici mai aproape. De-aia este pusă ca o creație artificială și stă în magnetismul Pământului. Ele oricum sunt împreună. În alte scrieri se spunea sunt surori, ceva de gen. În fine, să revenim la inteligența artificială. Da. Care doar copiază niște softuri are unor conștiințe, le algoritmează, le modifică și le transpune în realitate printr-o proiecție. Proiecție înseamnă ca lentila, văd, lentile. Aia se întâmplă. Cine a făcut-o? Cine a creat? Nu, este doar o tehnologie adusă pe Terra, care îmi percep, iar m-am dus unde mă nec foarte puternic, pe Saturn, care este o planetă preponderent artificială, în sensul că e foarte mult metal și un aer foarte uscat. Aici este baza. Lena, ești atacată? Nu, am înnecat că nu pot să respir aici. Mm-hmm. De cine să fiu atacată? Nu. Aici este o bază, cum ai spune, un mare computer în care e al doilea Matrix care există. Cum spunem noi Matrix, care e tot o inteligență artificială. Nu prea poți să răspiri pe aia pe Saturn. E atât de uscat, pentru că mediul din interiorul planetei este foarte uscat. Totul este metalic aici, totul este... Zici că este cupru, așa seamănă. Zici că e o mașinărie imensă, cu multe camere care conlucrează. Camere ca încăperi sau vorbești de... Da, așa sunt. Sunt foarte multe. Nu poți să spui că ai pus întrebarea cine a făcut-o, cine a creat-o. Da, cine a creat? Mintea umană crede că este creată de o entitate. Este... Probabil așa i-a insuflat cineva. Așa vrem noi să credem. Așa ne simțim noi bine. Că atâta putem. Așa ne putem explica, da? Da. Ceea ce este dincolo nu putem accesa și înțelege, spunem că nu e adevărat. E minciună. Atât putem. Din ce se observă aici, este o conlucrare a mai multor entități, nu este doar o singură specie. Văd foarte rasa insectoidă aici. Văd cum se cumpără de la rasa reptiloidă ceva materiale din univers. Cum sistemul este mai mult Android. Și aici putea să spune sistemul Android, zici că vine ca și inteligență de pe Andromeda. Ca și creație în sine,
la nivel de atât poate mintea umană, imaginație, că altfel nu știu cum să o redau, și eu sunt tot o minte umană, ai spune că ideea de bază de unde ar fi pornit tot de la o entitate umanoidă de pe Andromeda. Are o analogie undeva? Nu e doar o gândire. O gândire. Dacă am spus că este copia unei conștiințe, iar cei de pe Andromeda sunt entități umanoide și au și o conștiință, ei au creat-o și au vândut-o, vorba aia, dar creația înseamnă la nivel de gândire, de proiect, dar ca să pui în practică ai nevoie de materie primă. Ideea a fost a lor doar. Exact, de acolo s-a pornit tot ce înseamnă sistem Android. Tot ce înseamnă tehnologie la nivel de atât micro cât și macro și încă se creează, doar că se creează constant. Eu în du-te vină pentru că eu cu o lucrare de asta văd. Unii sunt cu ideea, deci cum e la noi a vinde și a cumpăra, așa e și în univers. Ca să înțelegem. Cum sus, așa și jos, nu? Nu, ni se pare o utopie. Nu amestecăm gândirea aici religioasă. Nu, n-are nicio treabă. Iar ne ducem pe gândirea noastră umană. Nu. Aici nu mai suntem pe gândire umană. Deci, cum aici pe Terra vindem și cumpărăm, și în univers există unii vând și alții cumpără. Că sunt diferite rase, specii, și noi pe Terra suntem la fel. Diferite rase, specii. Că ea chinezi, japonezi, tailandezi, europeni, americani, sunt diferiți. E corect? Și așa e și peste tot. De ce ni se pare o utopie nouă? Vai, cum acolo, cum? E identic. Am făcut această paranteză special că să vedem că mintea umană nu poate accesa mai mult decât este aici. Și că tot ce este ea învățată tinde ca și protecție să spună că nu este adevărat. Îi conferă o protecție și o stabilitate. Tot ce este dincolo de barierele minții este doar ceea ce se știe fix în aici, în planul planetei Terra, tot ceea ce este dincolo și nu poți accesa din punct de vedere al conștiinței, că nu este un prag, ca să zic, îți conferă o stabilitate emoțională și un confort când spui că nu e adevărat și că e minciună. Dacă dincolo de pătratul meu există, cum să zic, eu nu pot crede, asta nu înseamnă că nu există. Nu există că nu pot eu crede, dar ele există. Suntem limitați, da. Da. Și aici, de asta am văzut. Ăștia au avut ideile, au pus în practică și colaborare și cu insectoizi. Nu că o să găsești insectoizii la ei pe Andromeda. Exclus, nu. În univers există troc, schimb, marfă. Au nave, au de toate. Există. Înaintea noastră, ca existență pe Terra, ei oricum dețineau nave. Noi, pentru mintea noastră, numai cuvântul, nu acum, mai într-un trecut, când spuneai navă extraterestră, era deja cum? Cum? Nu există așa ceva. Bă, există. Era înaintea noastră să-și dea existenței noastre. Toate acestea, că e tehnologie, că a pornit de la o gândire, de la o imaginație, de la o conștiință a unor entități umanoide. Înțelegi?
Că și noi avem gândirea noastră și imaginația noastră și creațiile noastre a noastră, în conștiința noastră umană, aici pe Terra, în universul nostru. Noi nu suntem mai vechi ca universul. Noi nu suntem buricul universului, nu noi ne-am născut primii. De-aia fac constant aceste paranteze pentru ca să se înțeleagă că dincolo de bariera Terei existau deja lucruri care noi abia acum le descoperim și de-abia și așa cu pași mici ne e greu să le înțelegem și să le acceptăm. Răspunsul la cine a creat a venit unul cu ideea și după aia ceilalți cu materia. Decolo ceva, decolo ceva, decolo ceva. Asta fiind într-un trecut. Într-un prezent, deja este la alt nivel. Are un loc de dezlocare. N-am înțeles ce ai zis. Este un super calculator, este o mașină. Pentru mintea noastră, da. Da. Când spui inteligența artificială, nu te raportezi la ceva singular. La un calculator care... O rețea, nu? Nu. Inteligența artificială înseamnă tot ce te folosești în diverse dispozitive. Sistemul Android care se folosește sau cum e cu iPhone sau toate Mac-urile și Apple-urile și toate cele. Sunt separate unul de altul? Nu e un computer care le deține pe toate. Uite, încă o dată, reliefează cum gândim noi. Acest computer general care ți-a venit să pui întrebarea e din cauza faptului că controlul mental pe Terra există. Și este acel cu Matrix care creează și distorsionează realitatea, oricum algoritmii din el se modifică constant și la milisecundă. Și îți creează realități, dar controlul, cum să spun, cum să mă exprim? Tot ce ține de mental aparține fizicului. Nu ai corp fizic, nu ai corp mental. Ești doar energetic. Tot ce ține de corp fizic este doar aici. Și atunci, acel computer general care controlează mentalul există. Dar aici nu mă duc să caut în altă parte că nu mă interesează. Aici există. Ceea ce numim noi Matrix. Este și ăsta tot o inteligență artificială. Dar este, cum să zic, aparte de inteligența artificială de care ne folosim în viața de zi cu zi. Cea de care ne folosim de a căuta informații, că pe telefonie, că pe calculatoare, da, sau, da, roboței care sunt niște algoritmi și îți răspund la întrebări. Asta a fost și întrebarea care am vrut să o dau. Nu, eu nu ți-am explicat. Legătura dintre Matrix și inteligența artificială. Da, este momentul când spui computer, este de fapt o bază. E ca și cum ai vedea un construct cu un mare computer în care el derulează constant niște algoritmi. Da. Care menține planeta, cum să spun, la nivel de mental, de gândire, într-un control. Dar aparține aici. Și nu are legătură neapărat și în mod direct cu inteligența artificială
de care noi ne folosim prin dispozitivele pe care le deținem. Este separată. Asta vreau să zic. În univers nu există un computer general care deține tot. Există o planetă care nu este descoperită, spusă pe Nic. Au mai spus-o alții, dar nu cum să spun, nu știu cât de public este spusă. Am văzut și eu, care este ceea ce spunem noi inteligența artificială. Este o tehnologie și arată ca o planetă. Are și denumire? Nu știu. Nu vreau să mă apropii. Nu vorbesc de frică. Îți influențează automat atâta timp cât am corp mental, nu mă apropii. Și atât. Nu știi cu ce câldă ce te apropii și prefer să stau liniștită. Există. Mai poți spune ceva despre legătura dintre Matrix și inteligența artificială? Matrix-ul este o inteligență artificială. Este doar o parte componentă, nu? Este Un ce? un dispozitiv care creează o realitate și se fuzionează în conștiința colectivă. Care este sfera de influență a inteligenței artificiale? Pe toate nivelele. Pe toate nivelele, da? Da. Și percep cuvântul avem nevoie de. În momentul când am redat pe toate nivelele, că era social, vorbim de structuri, economic, financiar. Da, În momentul când am zis din toate nivelele, mi-a apărut imediat cuvântul în față, zice că vrea să mă lovească, avem nevoie de, știi, cam așa, zici că sunt una legată de cealaltă. Este inducție a unui algoritm, avem nevoie. Că ne folosim de ele în prezentul de astăzi, pentru că vremurile au evoluat și conștiința umană a evoluat și omul din prezent nu mai e omul de cu 100 de ani și automat nu poți să pui un om care trăiește în prezent să-l duci să trăiască ca cu 100 de ani, pentru că este altul, cu un alt nivel de gândire, cu un alt soft, într-un alt mediu. Cu alte algoritme. Exact, o altfel de creație. Și totuși, știi ce este interesant? Că noi nu vedem că și noi cu inteligența noastră, noi nu sunt de la fiecare generație are o altfel de inteligență. Luăm câte generații trăiesc consecutiv și sunt contemporane una cu cealaltă și atunci putem să vedem în ceea ce este creația artificială câte algoritmări există. Că se pliază pe fiecare, că fiecare generație are o altfel de inteligență diferită de a celuilalt. O altă versiune, nu? Da. Așa este că dacă nu ții pasul, știi, ca tehnologie și invers, n-ai cum, n-ai să rămâi cu un sistem operațional, nu?
Dar și tu ca ființă, tu ești diferit de părinții tăi ca sistem operațional și de bunicii tăi și de străbunicii tăi. Luăm generațiile următoare, da? Să zicem, tu ești diferit de părinții tăi, că bunicii nu-ți mai trăiesc, da? Hai să fim așa, să o luăm acum. Uite, ăsta e un exemplu foarte bun. Copiii sunt diferiți de tine, ca și sistem operațional. Nepoții sunt diferiți de părinți, dar și de tine. Sistem operațional, gândire, tot. Ce face, cum să spun, și inteligența artificială este la fel. Fiecare generație care vine și se naște, uite, noi asta noi nu vedem la noi. Noi ne vedem, uităm numai la exterior. Este diferită ca și mod de gândire totalmente. Și nu mai gândire, și comportamental, și existențial, și alte nevoi, și alt soft, și totul. Și totul. Noi în sine suntem un computer. Și nu vorbești doar de corpul fizic. Și atunci și ne-a creat inteligența artificială. Conștiința. Zic că este o dinamică de dezvoltare permanentă. Da. Și totuși, care e impactul social, cultural, să luăm economic, politic, inteligenței artificiale? Foarte bun. Evoluție. Evoluție, în tot. Da. Pentru că generațiile din prezent, nu care, vorbim de ceea ce avem în prezent, ei nu pot, că n-au cum, au soft, au alt fel de soft. N-au cum să trăiască ca cu 100 sau 1000 de ani. Nu cum, fără astea. Era altă bază de elemente, nu? Corect. Eu am zis de softul care l-au în ei. N-ai cum. La noi de cât timp a luat amploare inteligența artificială pe Terra? Că vorbim de calculatoare, de ce vorbim de internet, ce vorbim de telefon. Acum de ceva vreme, câțiva ani încoace. Până atunci eram tot la pix. Pentru că au venit altfel de generații, o altfel de gândire, diferită. Ei nu sunt adaptați cu ăia de 1000 de ani în urmă. Ei sunt diferiți. Noi nu putem să acceptăm. Și revenim la corpul mental. Noi cu corp mental avem o inteligență. Mentalul este o inteligență care creăm prin ea. Așa și inteligența artificială a fost creată de o inteligență naturală, adică conștiință. Dintr-un alt sistem planetar. O să zic că inteligența artificială a fost tot timpul, pur și simplu. Nu. Inteligența naturală a fost tot timpul, că ea există ca și conștiință. Vorbeam de faptul că nu s-au folosit ca instrument omenirea pe parcursul dezvoltării ei, la fel cum astăzi. N-a ajuns pe Terra, mai bine spus. În ce dimensiune suntem noi și în ce dimensiuni sunt alții. Suntem la 1000 de ani lumină. Inteligența artificială va depăși inteligența umană. Nu, va ține pasul. Noi avem tendința să credem că ne depășește. Spuneai că E în așa a tandem. fost programată.
de către alții care conduc. Dar dacă îi deprogramăm, nu mai este așa. Dacă deconectăm, nu mai este așa. Va fi tot timpul o colaborare dintre inteligența artificială și Va fi o folosință. o... În prezent este o necesitate, adică tot o folosință? Da. Deci, o inteligență artificială copiază o inteligență naturală, adică o conștiință, ca nivel informațional. O modifică în sensul de amplitudine și amplificare. Și atunci, de-aia este nivelul de viteză și de amplitudine și totul este cu o viteză mai mare decât a naturalului. Și atunci tendința de a crede că este superioară este din cauza asta. Mai ești? Că nu mai aud nimic. Da, sunt. Mă gândeam să Nu se punem o putuse prea liniște. întrebare. Această dependență de inteligența artificială va spori? Sunt mai multe variabile. Da și nu. Da sau nu. Nu putem ști. Dacă spun da, se copiază. Dacă spun nu, se modifică. Deci, Dependența este sănătoasă? Nu. Merge la degradarea? merge la degradare în sensul de deconectare de tine. Te separă de tine. Te ține în exterior și ești mai bine de condus. Mai ușor, pardon. Ajungi să fii ca un roboțel, ca un dispozitiv, ia uite. Și totuși, care a fost Primești o scopul comandă. creării inteligenței artificiale? Controlul. Scopul înseamnă aici pe Terra, nu Da, mă duc în altă parte. da. Controlul. E mai ușor de controlat mentalul, la nivel colectiv, decât să stai să convingi. Cum putem scăpa de sub control? Fiecare individual e problema lui. Izolarea fizică? În momentul când îți dai seama că ești în control, este un prim pas, ca să zic așa. Atâta timp cât nu-ți dai seama, ești în afara ta. Poți accepta că trăiești în aici, sub un control, dar tu nu ești, să zicem, poți fi într-un control de că ești în sistemul în care trăiești pe această planetă, dar să spunem, nu neapărat că te supui totalmente la nivel energetic, ci regulilor de aici, joci rolul care îl joci aici, te folosești de tot ce este aici în această experiență și fizicitate, dar la nivel informațional conștient nu stai, cum să zic, nu depui totul și voință și totul să ajungi ca un zombificat. Conștientizezi toate Asta procesele. este diferența. Să ajungi să-ți dai seama că te folosești de ce ai aici pentru existența și experiența de aici. Asta e singura variantă. Clar. Bine, Elena, la 3. Te deconectezi de tematică. 1, 2, 3.